Servus, prieteni! Bună dimineața, vă spun! Bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Pentru cei care nu mă cunosc, eu sunt Amos și vă mulțumesc foarte mult pentru că v-ați alăturat comunității mele online și vă mulțumesc și vouă, dragii mei, pentru toate comentariile voastre și pentru toată susținerea voastră din acest spațiu virtual. Mă bucur ca de fiecare dată să ne întâlnim aici pentru că tarotul ne unește în fiecare duminică pentru a ne spune și mesajele următoarei săptămâni. Eu sunt aici ca de fiecare dată la datorie pentru voi și o să vă transmit mesajele pentru următoarea săptămână. Tarotul ne unește pentru a ne ghida, pentru a ne oferi lumină în situațiile în care nu mai vedem această lumină și pentru a ne oferi soluții. Este vorba despre acest ghidaj spiritual de care cu toții avem nevoie la un moment dat. Pentru cei care nu rezonează cu acest tip de terapie, pentru cei care am observat că își pierd timpul în a lăsa comentarii răutăcioase și scrise greșit gramatical, vă recomand, dragii mei, să mergeți mai departe. Vă recomand să vă abonați unor canale de YouTube conform comportamentului și inteligenței voastre. Dacă nu rezonați cu acest gen de terapie, pur și simplu nu vă mai pierdeți timpul în a lăsa acest tip de comentarii. Sunt de acord cu criticile, sunt un om foarte deschis, însă nu voi accepta niciodată lipsa bunului simț și lipsa educației. Această educație pe care eu o consider vitală, cei 7 ani de acasă, pur și simplu. O să fac la un moment dat și un clip în care voi vorbi despre această educație, atât în privirea și urmărirea acestor clipuri, cât și în ședințele private de tarot. Schimbăm registrul puțin. Dragii mei, vreau să vă anunț cu mare bucurie că începând de astăzi mă puteți găsi pe propriul site. Site-ul se numește amostarot.ro. O să las jos în descrierea videoclipului link-ul ca să puteți intra direct. Amostarot.ro este primul site din România ce unește tarotul, astrologia și artele magice într-un singur loc. Dragii mei, acest site este un proiect de suflet al meu. A fost foarte multă muncă. Eu sper să vă placă și sper să respectați și să vă bucurați de tot ceea ce este acolo. Site-ul se numește Amos Tarot și acolo o să puteți afla mult mai multe lucruri despre mine. O să puteți afla puțin și din povestea mea, de ce astăzi fac ceea ce fac și o să găsiți foarte multe articole de interes. De fiecare dată vin cu noutăți. O să găsiți acolo tot ceea ce înseamnă tarotul, astrologia și artele magice. Vreau ca pe această cale să mulțumesc și celor care au contribuit la crearea lui. Vă mulțumesc foarte mult, semnifică foarte mult pentru mine și vă mulțumesc enorm pentru munca și pentru sprijinul vostru. Este un site ce vă va oferi ocazia să cunoașteți domeniul acesta ezoteric, dar să vă și autocunoașteți în același timp. Site-ul respectă toate condițiile și toți termenii de funcționare, cât și politica de cookies, așa că o să am rugămintea la voi în momentul în care intrați pe site să citiți aceste reguli și aceste condiții. Dragii mei, cam fiecare duminică eu vă ofer 3 pachete de tarot și vă las pe voi să alegeți pachetul preferat, așa că o să vă rog să fiți foarte atenți la următorul clip și să vă alegeți pachetul preferat, eu revin după. Primul pachet de tarot este pachetul de tarot iluminat. Înainte de a începe etalarea cu acest pachet, o să extrag un mesaj al îngerilor pentru voi. Sunt 2 mesaje pentru voi. Primul mesaj vine de la Îngerul Bethany,
Atunci când te îngrijești spre binele tuturor, acordă-ți astăzi o bucurie relaxantă, cum ar fi un masaj, o baie în apa de mare sau o ședință de pedicură. Iată un mesaj care te îndeamnă să ai mai multă grijă de tine. Și al doilea mesaj vine de la Arhanghelul Uriel. Iubesc Arhanghelul Uriel. Emoțiile ți se vindecă, permițându-ți să te deschizi către o iubire mai înaltă, te voi ajuta să înlături mânia și neiertarea din inima și din mintea ta. Începe procesul vindecării. Încep ca aceste emoții să se vindece ale tale și foarte bine că se întâmplă asta. Bun, vom începe, așa cum am spus, cu primul pachet de tarot, tarotul iluminat. Mesaje importante pentru voi. Sper că sunteți foarte bine, dragii mei. La baza pachetului, regele de monede. Regele de monede îmi arată o energie a banilor. Îmi arată faptul că sunteți focusați pe carieră, sunteți focusați pe serviciu, sunteți focusați pe înființarea unei afaceri, unui business propriu. Spiritul îmi spune că în următoarea săptămână o să aveți multă grijă de voi. Și îngerul Bethany v-a îndemnat către această grijă. Simt că vine o perioadă în viața voastră când toată pasiunea aceasta și tot focul acesta care este în voi iese la suprafață. Regina de monede și cavalerul de bâte. O combinație foarte frumoasă, o combinație inedită. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că mulți dintre voi aveți grijă de cineva. Susțineți pe cineva din punct de vedere financiar. Ești o mamă protectoare, ești o mamă iubitoare, ești o mamă care are grijă de familie și poate îngrijește chiar și o persoană bolnavă, o persoană bătrână. Această energie foarte frumoasă mi arată că săptămâna următoare îți dai seama de fapt cât de special, cât de specială ești. Regina de monede este o energie foarte pașnică, este o energie de pământ. Sunteți foarte raționali în următoarea săptămână. Sunteți foarte focusați pe această carieră. Doriți să faceți bani, doriți să vă susțineți, doriți să deveniți independenți financiar. Și în următoarea săptămână, în unele cazuri, s-ar putea să vorbim și despre cheltuieli excesive. Să vorbim despre lucruri pe care vi le doriți. Doriți să le aveți, le cumpărați, faceți niște investiții de durată, niște investiții durabile. Cavalerul de bâte este o energie foarte aprinsă. Da? Este o carte ce arată faptul că alergi către un scop. Îți dorești să-ți găsești scopul acesta cât mai repede, parcă nu mai ai răbdare. Pui pasiune în ceea ce faci și te implici foarte mult în ceea ce faci. Cartea Lumea vorbește despre drumul tău, vorbește despre faptul că ai intrat deja pe direcția potrivită. În unele cazuri putem vorbi despre finalitatea unui proces, putem vorbi despre finalitatea unei relații care nu ți-a plăcut, nu a fost pe gustul tău. Dar cartea Lumea arată și o colaborare foarte bună cu cei din jurul tău, poate pe partea aceasta profesională. Este posibil ca în următoarea săptămână să-ți faci un plan de călătorie, să mergi într-o țară străină, să călătorești, indiferent că vorbim despre o călătorie pe parte de business sau vacanță. Cartea Lumea arată că te îndrepți către ceea ce tu ai visat. Te îndrepți către visul tău. Visul tău începe astăzi. Începe astăzi și este bine să-i pui bazele solide. Este bine să faci tot ce stă în putință, pentru că șanse vei avea
oportunități vor veni și cu siguranță te vor ajuta. Ești într-un proces de dezvoltare, ești într-un proces de dezvoltare personală. Așa simt. Ai foarte multă experiență și cunoști foarte bine oamenii, cunoști foarte bine oamenii, ai învățat să vezi ceea ce doresc ei de la tine și chiar cunoști de la distanță oamenii care nu au intenții foarte bune. Cartea nouă de Băte arată această rezervă, arată faptul că stai undeva într-un colț acolo și doar privești, nu-ți dorești să te mai implici în situații care nu sunt pentru tine, în situații care nu-ți servesc, nu te ajută. Le elimini din start. O carte care arată rezerva bună vis-a-vis de anumite situații. Dacă treci printr-o situație anume și simți că nu trebuie să te implici acolo, simți că nu este momentul tău, este bine să stai departe, este bine să stai undeva și doar să privești lucrurile, să vezi cum se dezvoltă. Dacă nu ai încredere într-un business, de exemplu, sau nu ai încredere într-o promisiune a cuiva. Vorbim despre un nou început. Iată ce frumos, avem nebunul. Avem nebunul. Aici vorbim despre un nou început în dragoste. Sunt trei cărți foarte frumoase, trei cărți care mie mi-arată acest proces al tău de transformare emoțională, așa cum spunea și Arhanghelul Uriel, că te va ajuta în vindecarea acestor emoții. Ai pornit la drum. Ai pornit la drum cu tot bagajul tău. Începi să capeți încredere. Începi să îți deschizi chakra inimii. Și nu mai plângi după acea relație care nu a funcționat. Acest șapte de cupe remerată această... Acest vis îmi arată faptul că ai trăit într-o relație sau ai fost într-un parteneriat nu tocmai bun. Ți s-au spus niște promisiuni, ți s-au spus niște vorbe, foarte multe eșuări pe plan sentimental, da? O instabilitate emoțională, dar și o suferință emoțională. Ei bine, ai ieșit din această matcă și acum cu toate riscurile mergi înainte. Îți recapeți oarecum această încredere, ți-ai dat seama că nu este vina ta și că trebuie să-ți deschizi inima către altceva, către altceva mai nou. Și iată că vindecarea ta emoțională vine, iată asul de cupe, asul de cupe care arată această nouă oportunitate pentru tine în dragoste. În primul și în primul rând arată pacea cu tine, arată starea liniștită a emoțiilor tale, sufletul tău care este împăcat și liniștit. Și de aici vine și vindecarea. Niște emoții foarte frumoase. O legătură foarte puternică cu cineva. Poate deja a început. Poate deja a început și se va dezvolta în ceva foarte frumos. O să extrag pentru tine, pentru prima dată, o carte din oracolul Moonology. Oracolul Lunii. Să vedem care este momentul, energia către care te îndrepți. Sunt două mesaje pentru tine. Primul mesaj. Ești pe cale să-ți îndeplinești scopul. Iată ce frumos, ce carte minunată. Ești pe cale să-ți îndeplinești scopul. Când emoțiile tale vor fi vindecate și când această încredere o să capete proporții mari, pentru că deja ai început acest proces, urmează pentru tine o schimbare fabuloasă. Al doilea mesaj vine de la luna plină în Taur. Visele tale necesită niște situații practice, necesită un plan foarte bine pus la punct. Da? Eliberează-te de oameni care nu mai ai nevoie, situații, mod de gândire și încearcă să-ți pui planul la bătaie. Ia o foaie, scrie cu liniuță dacă este cazul, ca să nu dai greș. Mesaje foarte profunde,
foarte profunde. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru că m-ai urmărit. Noi, dragii mei, trecem la varianta cu numărul 2, tarotul Illuminati. Înainte de a face etalarea cu tarotul Illuminati, o să extrag mesajul îngerilor. Să vedem ce mesaj au îngerii pentru tine. De o perioadă, mesajele îngerilor sunt mai multe. Primul mesaj pentru tine este de la îngerul Ariel. Experiențe noi, mediumice și spirituale schimbă modul în care vezi lumea și pe tine însuți. Permite darurilor tale să se deschidă prin studiu, rugăciune și meditație. Te așteaptă noi experiențe, dragul meu. Noi experiențe, s-ar putea să ai anumite viziuni, s-ar putea să ai anumite premoniții. Nu te speria. Al doilea mesaj vine de la îngerul Brigid. Paza bună trece primejdia rea. Privește mai profund această situație înainte de a merge mai departe. Te sperie puțin această schimbare, simt această energie de frică, de teamă. Te sperie pentru că sunt lucruri necunoscute, sunt oameni necunoscuți în jurul tău, experiențe care și pe tine te bulversează și simt că ai nevoie de acest ghidaj. Simt că ai nevoie de niște răspunsuri acum. Sper să ți le și pot oferi. La baza pachetului, 5 de spade. Te-ai săturat să fii mințit și manipulat. Te-ai săturat să ai atâta încredere în cei din jurul tău și toată această încredere să se dărâme pur și simplu dintr-o dată. Și nu știi ce să faci. Tocmai de aceea trăiești această experiență și tocmai de aceea mesajul acesta al îngerului Brigid îți spune că paza bună trece primejdia rea. Este bine ca de acum înainte să fii rezervat, să gândești foarte bine înainte o situație și să pui poate răul în față, să nu mai ai așteptări foarte mari, da? Să te gândești la situația respectivă din mai multe puncte de vedere, chiar și din punctul de vedere al celuilalt. Sunt cărți bune, dar cu schimbări majore în cazul tău. Cartea Împărăteasa. Cartea Împărăteasa arată această perioadă de împlinire sufletească care te așteaptă. În momentul în care ești prevăzător, în momentul în care ai anumite premoniții, ai o intuiție dezvoltată, vei ști cum să procedezi. Împărăteasa poate însemna în unele cazuri o sarcină, un copil care este pe drum, poate însemna o legătură foarte puternică cu feminitatea ta. Vorbim despre o perioadă în care te îngrijești foarte mult. Vorbim despre o perioadă în care ai grijă de trupul, de sufletul tău, de mintea ta. Dorești să te resetezi. Dorești să intri într-o zonă mult mai bună decât cea în care ai trăit până acum. Cartea Împărăteasă marchează punctul culminant, momentul în care schimbarea vine. Momentul în care tot ceea ce ai crezut tu și tot ceea ce ai simțit vis-a-vis de tine, o să vezi că nu prea va mai sta în picioare. Alte principii, alte idei, noutăți. Spânzuratul, iată, va trebui să faci un sacrificiu. Dacă vorbim despre carieră, vei sacrifica ceva. Dacă vorbim despre viața ta personală, aici iarăși ne ducem către zona aceasta de nouă perspectivă. Sunt oportunități care ți se vor arăta. Sunt oameni care vor veni către tine și îți vor propune anumite lucruri. Aici cred că este vorba despre un vis al tău și consider că va trebui să sacrifici ceva iarăși.
Vorbim în unele cazuri de o perioadă de stagnare, pentru că vrei tu să vezi ce situație poți aborda, ce decizii poți lua în această perioadă, da? Și efectiv te-ai suspendat, ți-ai suspendat timpul, te-ai oprit din tot ceea ce făceai, ca să ai o altă viziune, ca să poți căpăta o altă perspectivă asupra situației generale. Sunt lucruri la care ți este greu să renunți și te afli într-un blocaj mental. Te gândești foarte mult la o situație, așa simt, îți este teamă să renunți la această zonă de confort. Dar, dragul meu, te așteaptă cu totul și cu totul altceva. Știu că este foarte greu de făcut. 4 de monede arată economia pe care o faci în momentul de față, strângi bani, dorești să-ți îndeplinești această idee, acest vis, da? Dar ți este și teamă de această părăsire a zonei de confort. Te scoate deja din domeniul tău. Te scoate din domeniul tău și uite că intri în această arie, în această zonă de blocaj. Nu mai știi cum să te porți, nu mai știi cum să vorbești, nu mai știi ce să comunici. Referitor la tine, ești speriat. Dar nu este cazul, pentru că te așteaptă o perioadă bună, să știi. În asemenea cazuri, în momentul în care doi de spade apare într-o etalare, cel mai bine pentru tine este să nu iei nicio hotărâre. Să nu iei nicio hotărâre, ci să aștepți ca lucrurile să se liniștească, să ieși din această zonă de anxietate, după care o să vezi că soluțiile vin. Sfârșitul brusc al unei cariere sau sfârșitul brusc al unei relații. Mai putem vorbi în această carte 10 de spade despre sfârșitul unei etape din viața ta. Aici la tine se închide un ciclu. Sunt niște gânduri care nu ți-au dat pace, sunt niște situații care te-au urmărit de-a lungul timpului și te-ai simțit trădat cumva, te-ai simțit neînțeles. Dar lucrul acesta se va schimba. Lucrul acesta se va schimba și iată că se termină această perioadă pentru tine. Iese soarele. Iese soarele pe strada ta. 9 de bâte arată că ai toată experiența necesară pentru a merge pe noul drum. Arată experiența de care dai dovadă, verticalitatea, dar și rezerva pe care o ai în anumite situații. Aici cred că rezerva ta se referă mai mult la oameni. Se referă la cei din jurul tău. Nu știi dacă poți avea încredere în toți. Ai mici dubii. O energie feminină care își dorește să plece dintr-o relație și își dorește să plece undeva departe. Își dorește să călătorească, își dorește să se relaxeze. Regina de cupe și 6 de spade. Vorbim despre o nouă călătorie pe tărâmuri noi. Vorbim despre un domeniu nou spre care tu te îndrepți. Da? Din punct de vedere mental, o să alegi să te liniștești și să mergi mai departe. Regina de cupe, multă emoție, multă emoție în această perioadă. Nici tu nu știi ce s-a întâmplat cu tine, dar ai fost atât de emotiv sau emotivă. Multe situații le-ai trecut prin filtrul emoțional, poate ai primit niște mesaje, poate ai primit niște îndrumări și toate aceste situații te-au dus într-o zonă melancolică. Ai ajuns și în copilăria ta, ai ajuns să-ți înțelegi starea, să-ți înțelegi sufletul. Multă emoție simt aici, o schimbare de perspectivă și de opțiune profesională chiar și te afli într-adevăr în acest blocaj acum pentru că sunt multe lucruri care vin către tine, dar relația cu tine se repară, relația cu tine se dezvoltă. Și o să primești răspunsurile necesare de care tu ai nevoie și o să ieși cu bine din acest blocaj. O să vezi. Ai încredere. Ai încredere și urmează-ți visul. Voi extrage pentru tine și un card din oracolul lunii, Moonology. Două mesaje. Numai câte două mesaje cad.
Primul mesaj pentru tine este luna nouă în pești, meditează și contemplează. Vezi, nu degeaba îți spuneam să nu iei nicio decizie importantă în această perioadă. Lasă lucrurile să se întâmple, pentru că ești într-o perioadă emoțională din viața ta. Treci printr-un proces emoțional. Al doilea mesaj, luna nouă în vărsător, adu dragoste în această situație. Se referă și la tine aici. Să te iubești, să te înțelegi. Și este clar că ai două mesaje ce conțin faza lunii noi, da? Deci setarea de noi intenții. Trebuie să-ți setezi noul drum, noile principii, să prinzi curaj, pentru că forța lunii, energia lunii te susține. Dragul meu, acestea au fost mesajele mele pentru tine. Noi mergem mai departe la varianta cu numărul 3 și anume tarotul îngerilor. Înainte de etalare voi extrage mesajul îngerilor. Să vedem ce mesaj au îngerii pentru voi. Tot două mesaje sunt și pentru voi, dragii mei. Primul mesaj vine de la Îngerul Omega. Victorie, dorința ți se va împlini. Continuă să faci treabă bună. Al doilea mesaj vine de la Îngerul Maya. Mersul la școală, studiul și educația te ajută să-ți îndeplinești misiunea și dezvoltarea personală. Îngerii te vor călăuzi și te vor ajuta în acest sens. Cred că ai o misiune cu copiii, cu elevii, ceva pe partea aceasta didactică și misiunea ți-o faci foarte bine. Să vedem care este și energia următoarei săptămâni pentru tine, ce ne spune tarotul îngerilor. Multe mesaje frumoase pentru tine, să știi. Multe mesaje frumoase, oportunități, wow, extraordinar. Te afli în fața unei mari alegeri. Te gândești să faci o mare schimbare în viața ta. Te gândești să mergi către un domeniu nou, dar pe care îl iubești foarte mult. Singura problemă pe care ți-o pui tu este cea a banilor. Singura problemă pe care o ai este aceasta a banilor. Nu ești încrezător dacă vei putea să te susții din hobby-ul acesta, din dragostea aceasta pentru noul job, ca să zic așa. Foarte frumos. O etalare extraordinar de profundă. Simt așa foarte multă emoție aici. La baza pachetului, regele de monede. Regele de monede. Am vrut să mă asigur. Ce înseamnă asta în poziția ta? Înseamnă că te îndrepți către o carieră solidă. Înseamnă că visul acesta pe care tu îl ai te va conduce către succes. Te va conduce către faimă. Vorbim despre o viață luxuriantă. Vorbim despre recunoașterea meritelor tale. O să citesc din această carte. Este un timp al succesului pentru tine. Acceptă oportunitățile care ți se oferă și întotdeauna ai încredere în oamenii cu care lucrezi. Este o carte ce arată generozitatea, profesionalitatea, responsabilitatea și faptul că ești practic. Practic în tot ceea ce faci. Foarte frumos. Așa cum îți spuneam, te afli într-o perioadă de mari schimbări. Mari schimbări. Singura ta problemă este aceasta a banilor, pentru că nu ai foarte multă încredere. Dar eu o să-ți spun așa. Ai acest 3 de monede.
care arată în poziția ta puterea creativității. Construiești, da? Mai ești alături de cineva cu care faci lucruri, cu care construiești și le faceți foarte, foarte bine. Este vitală această încredere. Această încredere în momentul în care lucrezi în echipă. Fiecare vine cu ce are mai bun, fiecare construiește și așa afacerea respectivă sau domeniul respectiv crește. Deci vorbim despre o perioadă de creativitate, vorbim despre recunoașterea calității muncii și vorbim despre faptul că ești un team player. Da? Deci cu încredere înainte. Nu-ți face probleme că banii vor veni. Asul de bâte, iarăși, noi oportunități vin către tine începând de săptămâna viitoare, multe gânduri și oportunități, o să vrei să faci foarte multe lucruri în același timp, dar nu sunt decât 24 de ore la dispoziție, încearcă să le iei pe fiecare încet, pas cu pas. Vorbim despre o perioadă de noi oportunități, vorbim despre a avansa în cariera ta, vorbim despre un alt nivel la care treci. Și clar, viața ta se schimbă chiar acum. Your life is changing right now. Cartea Steaua, una din cărțile protective ale tarotului, care vorbește despre ghidarea divină pe care tu o ai în această perioadă. Vorbește despre susținerea divină pe care tu o ai. Cartea Steaua vorbește despre intuiția profundă, despre mesajele interioare pe care tu le primești și nu trebuie să le neglijezi. Vorbim despre timpuri fericite, vorbim despre gândire pozitivă, vorbim despre optimism și planuri pe termen lung. Ești pe calea cea potrivită, ești pe calea perfectă pentru tine. Să nu te îndoiești de lucrul acesta. O să vezi că universul te va împinge de la spate să faci lucrurile acestea chiar dacă tu trăiești cu această frică. Avem un 8 de spade. 8-ul de spade în poziția ta semnifică faptul că tu te consideri prins într-o iluzie ca și cum nu știi nici tu ce ți se întâmplă exact. Da? Vorbim despre a nu avea în totalitate încredere în talentele tale, în abilitățile tale, în forța ta de a face lucruri. Și îți este teamă să acționezi. Să nu-ți mai fie teamă, pentru că ai aici cartea Steaua. E de sus. E de sus, nu trebuie să-ți faci probleme. Ai tot ce-ți trebuie. Ai tot ce trebuie. Mulți dintre voi vă îndreptați către dezvoltarea aceasta personală, cunoaștere spirituală, ceva în domeniul acesta. Doriți să dobândiți anumite cunoștințe și să ajutați oamenii. Simt o energie foarte puternică de consiliere. Cartea Eremitului, da? Arcana Majoră Eremitul, care te îndeamnă să petreci și momente în meditație cu tine. Vorbim despre învățare spirituală, vorbim despre predare spirituală și despre descoperire proprie. Ești un ghid pentru ceilalți, dar tu ți-ai descoperit această abilitate de curând. Ți-ai descoperit acest talent de curând și ești foarte atras de domeniul acesta. Îți dorești să mergi în direcția aceasta. Este o carte care mie îmi spune că te dăruiești celorlalți, dar este sănătos pentru tine să ții și momentele tale de pauză, să te retragi undeva și să meditezi tu acolo cu tine, da? Și ultima carte, 10 de cupe. Ce poate fi mai frumos? Împăcare emoțională, liniște sufletească. Această carieră îți va aduce foarte multe oportunități și beneficii. Vei fi recompensat în viața ta. Partea emoțională cu partea materială se vor întâlni pe drumul acesta al tău. Și trebuie să acorzi mai multă atenție, mai multă încredere celor cu care lucrezi, dar și ție trebuie să-ți acorzi încredere. Că poți să faci asta, poți să mergi pe drumul acesta. Ce mesaje frumoase ai primit!
O să extrag pentru tine și o carte din oracolul Moonology, să vedem care este energia către care te îndrepți. Dar cred că deja ți-ai dat seama. Timpul pentru vindecare. A time for healing. Este vorba despre momentul în care această schimbare aduce în viața ta și această vindecare. Vorbim despre balsamul acesta al sufletului. Vorbim despre drumul pe care tu îl ai. Nu-ți fie teamă, pășește pe el pentru că va vindeca foarte multe situații din sufletul tău, va vindeca foarte multe emoții și o să ajungi să te înțelegi în întregime. Dragii mei, eu vă mulțumesc foarte mult pentru că m-ați urmărit până la capăt. Mulțumesc încă o dată pentru toate feedback-urile voastre și pentru toate comentariile voastre. Eu vă ofer câte o inimioară fiecăruia dintre voi. Nu uitați că de acum încolo puteți să intrați pe amostarot.ro. Acolo o să puteți să luați legătura cu mine mult mai ușor. Dacă doriți tarot personalizate, tot acolo vă puteți înscrie. Și până data viitoare, eu vă doresc o duminică minunată. Singuri sau alături de cei dragi. Vă doresc toate cele bune. Vă pup!